Dar ce ai pus până la urmă? Oțet? Păi de ce n-ai băut? Ai stricat bunătate de vin. Ți-ai bătut joc. Ai și mult tare, știi, și îți permiți cum. E bună treaba asta. Da? E bună treaba. Mai de la mine, dacă mai vrei. Ce ai, mă? Ce mă, nu mănânci ceapă, cu cine te săruți? Adică că... Eu cu mine însumi. Bă, Fată, n-am văzut atâta lipsă de bun simț. Ca să nu zic altceva. știu că sunt educată. Mi-am dat educație singură. Mama, Hai să începem să rog. Stăfile, Poate... A fost lăsat la îndemână. după aia zic mâncați. Nu, n-am chef, sunt plictisită. Nu stai bună. Nu avem cărți. Nu avem cărți. E prea mult ulei. Mai ia-mă de aici. Nu m-am dat om. M-am gustat Ia, doar. mă, ia să-ți termin pâine. Ia, mă, să-ți termin pâine. Și rămâna. Seama pentru masă. Îți acolo că îți spală mâna. Bine. Păi aia vezi că-ți dau un pumn în freză acum de zbori. Eu trebuie să fiu vigilentă, nu mai fi așa violentă. Zici că mi-ai dulce. Bă, Roxana. Deci... Bine, Roxana. Bine, Roxana. Deci asta mergi, da? Mări, iată. Îți dai seama ce ai făcut? Mamă! Așa ceva nu s-a mai întâlnit, nu s-a mai văzut. Eli și Cristiana, aveți ceva în camera de interviu? M-ați auzit? Da, mă, de asta am zis. Stai mă, dă-i capul. Păi, dar poți să ridici puțin? Ei, cur. Nu pot. Ce-ai făcut? Mi-ai furat la Valentin? Omule. Pui, domn. Pericol, domn.